Acum, spune-ne cum îl percepi pe Adrian. Uh, Sunt în fața unei mări. E un apus, dar e un apus stagnant. E ca e o buclă de fericire pentru mine. M-am așezat lângă el și îmi spune, este o buclă de fericire pentru mine. Este o buclă de liniștire pentru mine și pentru sistemul meu emoțional. Este o buclă în care aici simt totalitate, aici simt normalitate și mi-arată așa, aici simt totalitate, aici simt normalitate, aici mă simt acasă. Poate să ne dea detalii despre ce reprezintă această imagine? Este o liniște pentru el, este o... În interiorul lui se află asta? Se proiectează, nu este în interiorul lui, se proiectează energetic când este foarte recalcitrant, când este foarte tensionat și constrâns, se proiectează aici cu conștiința ca să se calmeze. Cu siguranță cei din jurul lui au observat câteodată că e pierdut așa, dus. Da, ceva de genul, parcă pe altă lume, sau vorbești cu ele, ce ai zis, lasă-mă în pace, el e acolo în liniște, în oaza lui de liniște. E o chestie bună, zic, da. Oarecum este o chestie bună, pentru că își lasă foarte mult fizicul descoperit, e ca și când e prea grea, e prea densă energia în realitate, îmi spune. Mi-arată că energia stresului de jur împrejurul lui este ca și când devine acidă. Și în momentul ăla am văzut că pe spate îi mișcotează așa ceva și zic, ok, hai să plecăm din oaza ta de liniște, zic să ne ducem într-un loc în care putem să alchimizăm. Pentru că aici pe spate are foarte mulți, cum ar veni, unii sunt ca omizile, altele sunt ca și musculițele, paraziți astrali. Îi provoacă neliniște, știi? Îi provoacă torsiune, îi provoacă distorsiune. Adică oricât ar trata în fizic, până când nu curățăm aici, nu se va trata. Efectele vaccinului COVID mai le are? Nu îi percep acum. Aș zice puțin la sistemul nervos, dar un pic de tătotentă. Nu prea mult. El câtă energie a sufletului are acum? Unde îl vezi? 68. Bine. Stăm bine. Putem să colaborăm. Spiritul lui? Da, este acolo. Este destul de vorbăresc, dar este... Cum să folosesc eu cuvântul? Ele hamite, îmi spune. Ele hamite. E prins. Și într-adevăr, când spune că e prins, mă uit la piciorul lui stâng și văd că e încătușat și lanțul respectiv duce. Viețile trecute. Sau către cineva? Nu, către cineva duce. Către ea duce, e lanț karmic ăsta. Dar cum să spun, e reactivat de curând. Da, e reactivat de curând, nu e cum să spun, ok, am înțeles. S-au certat la un moment dat atât de rău, încât trebuiau să se separe. Energetic el a pus stop. În fizic a continuat. În momentul când a continuat, e ca și când bucla karmică s-a reactivat. Și atunci lanțul ăsta i-a legat din nou pe amândoi de picior, pentru că și are lanț legat tot de picior. Și oricum, între ei este o respingere totală. Adică lanțul ăsta, cum să spun, a trebuit să-l caut ca lumea până să dau de ea. Știi? Adică în energetic nu sunt apropiați deloc. Da. Visele urâte și foarte sângeroase, care ar fi
Sunt memorii din alte vieți, sunt memorii din lupte, din răscoale, din războaie. Șocante. Da. I-a rănit sufletul, i-a rănit ego-ul, i-a rănit corpul eteric, i-a rănit... A fost atât de rănit de tot ce a făcut și de tot ce a trăit, de toate atrocitățile acolo, până la nivel de spirit, îmi spune el. Da, are o suferință. Câte vieți au avut? Câte vieți a avut pe pământ? Are. Acum sunt cumulate în 913, 918 mi-arată, dar a avut mult mai multe. De unde a venit? Dar să știi că e secretos, îmi spune că nu le spune de fiecare dată. Ultima oară a venit după Sirius B. Adică prin natura lui e un... Îmi vine să zic un conducător dârz. Dârz asociat cu luptător. Dar și foarte deștept. Dar este genul ăla de deșteptăciune... cum să explic eu în termeni? Discret? Da, ceva de genul tace și face. Tace, gândește și face. Nu e genul care să fie cu conflict, să știi la ce să te aștepți din partea lui. Dar oricum și ca maturitate îl percep destul de matur, adică până când să tace el sau până când să intre el în luptă, percep că are maturitatea de a balansa, de a pune în balanță. Coșurile de pe spate? Viermii și muștele. Și durerea de spate, cred că am uitat să trec. Lasă durerea de spate, că aia o văd la scanare. N-are doar durere de spate, are și durere de picioare, predominant piciorul stâng. Și umerii. Bun. Tristețea mare de unde vine? Tristețea mare e o combinație de nefericire, cu vinovăție, cu regret. Mi-e dor de casă, spune el. Și când spune mi-e dor de casă, iar ne transportăm în oaza lui de liniște. Da, s-a săturat să experimenteze probabil și simte nevoia de liniște, de odihnă. Nu face față. Sunt prea mulți oameni și când zice sunt prea mulți oameni, mi-arată și familia, și copil, și colegi, și mult mai mulți. Vede prea multă suferință în jur, vede prea mulți oameni întinși pe jos care se chircesc așa de durere, vede prea mulți oameni care fac rău și care păcălesc. Adică chestiile astea nu se schimbă, îmi spune, e din rău, îmi coboară în jos la mai rău. Nici de cum din rău să urce spre bine. Adică nu există nicio transformare în bine, iar chestia asta devine plictisitoare, mai ales că nu este în putere să ajute, pentru că dacă el, asta îmi spune, spune-mi o modalitate prin care pot să-i ajut, spune-mi o modalitate prin care pot să las ceva bun în urma mea sau spune-mi o modalitate prin care eu pot să șterg suferința unui om. El ar să găsească o modalitate prin care întâi să se detașeze de suferința lor, ca să se ocupe de suferința lui. Și după îmi spune exact așa, în momentul când stai într-un noroi, te murdărești fără să vrei. Păi da, să iasă el de acolo. Să se detașeze, să se deconecteze, să găsim soluții acum, de asta suntem aici, să vedem ce putem face ca să iasă de acolo și să se poată curăța el și apoi poate să găsească ceva. Frica de supraviețuire. Începuse să mă doară burta. Și în momentul când a început să mă doară burta, am văzut la el, cum să spun, parcă frica că se întâmplă ceva rău cu cei apropiați e ca și când îi produce contracții, îmi bine să zic, de la buric în jos, în zona respectivă. Și atunci, imediat, am văzut cum frica lui coboară pe piciorul stâng și se duce la copil. Copilul o manifestă cel mai intens. Și somnul agitat, de ce? Stresul. Același stres, da? Din noroi în care se află alături de ceilalți, nu? Stresul, agitația, da. Știi ce mai percep la el?
s-ar sacrifica de plăcere doar ca să fie ceilalți bine. Are chestia asta, deși nu o recunoaște. Toți o au, da. Bun. Cu karma mai vedem după aceea. Cam în mare... I-am desfăcut lanțul respectiv. Oh, bine atunci. Și la ea cum e? La ea nu poți să acționezi? I-am arătat, nu acționez, dar i-am arătat. L-a văzut pe el, da? Corect, i-am arătat. E puțin, în primul rând e împărțită. Fizic, eteric, mental, emoțional. E foarte, n-are, de-aia și depresia, n-are conexiunea aia între, nu sunt legate corpurile, cum ar veni, sunt împrăștiate corpurile. Nefiind corpurile într-un sincron, oarecum, da, într-un sincron, oarecum perfect, apare chestia de tristețe, de melancolie, de nervi, de oboseală, de stres, de panică, de, știi? Asta e la ea. La fel, i-am arătat și ei, dar părții ei subliminale, care e undeva mult mai departe de corpurile ei. Da. E foarte împărțită. Hai să vedem dacă el este împărțit, dacă pe unde mai are energie. Să-i chemăm contractele, să vedem, e pregătit și ce contracte e pregătit să ardă. Să le cheme toate entitățile cu toate contractele, dacă nu mai are ceva de spus, desigur. Ar prefera să se facă și ar prefera să vorbească mai puțin. Bun, hai să facem atunci, să trecem la treabă. Da? Este de acord să chemăm toate entitățile pe care le-a întâlnit, cu care a făcut contracte, scrise, nescrise, verbale, pacturi, înțelegeri, promisiuni, jurăminte, de tot felul care pe el îl împiedică acum și aici să se desfășoare în libertatea lui, pentru că fiecare are dreptul la libertate, da? Înțelegând, desigur, că atâta timp cât oferim libertatea altora, avem și noi parte de libertate, de liberul arbitru, da? Că la asta mă refer acum. Bun. Să chemăm toate contractele pe care este pregătit el aici și acum să le înțeleagă, să le elibereze, să le rezolve pe unele, să le înțeleagă, da? Și să se elibereze el de toate acestea, pentru că ușor, ușor își va găsi puterea interioară prin care să acționeze, alături de spiritul lui, de sinele lui cel mai înalt, de aspectele lui, să-și le recupereze și să ardă tot ceea ce nu mai este necesar. Tot balastul energetic emoțional pe care îl poartă cu el, iată, de atâtea vieți și care îl împiedică. Pentru că, da, nu avem timp de noi, nu ne putem uita în interiorul nostru și trăim în afara noastră și ne interesează mai mult ce se întâmplă cu familia noastră, că sigur că ne influențează direct. Hai să vedem cine vine. 1, 2, 3. Chemăm toate entitățile, cu toate contractele, punctele sub punctele, copiile, hologramele, absolut toate, din toate timpurile și spații. 4 au venit, dar oricum venise de mai devreme, decât că la un moment dat am văzut ca o literă dintr-o umbră neagră, în formă de Z, care e ceva de genul: a venit Iahve, a venit Anubis, a venit Dracos și Lucifer. Primul om a spus că nu are contract, a trimis doar, am făcut focul purificator, doar cel de ședere Matrix și a plecat. Lucifer a dat contractul pe care scria nedreptate, durere și presiune. A dat contractul și a plecat. Ăștilalți au pe sacrificiu, au pe blocaj emoțional, blocaj financiar, stagnare, indecizie, supărare, suprimare, revoltă, apatie, moleșeală, indisciplină, rebeliune, sarcasm, indispoziție. Le-a aruncat și ăștia în focul purificator și la un moment dat au vrut să plece, la care spiritul meu a zis stop,
avem niște ritualuri Da. de Cununie, botez din toate viețile, din toate timpurile. de structurat. Am văzut că a făcut ăsta un semn și mi-a arătat legăturile, cum s-a destructurat. Au plecat și când se spune în locul unde au fost zeitățile respective, a apărut zâul ăsta. Așa, ce-i cu zâul ăsta? Hai să vedem. E amprenta unui nume demonic, dar i-a apărut recent. Zodo, Zolo, ceva de genul, Zodo, Zolo. A venit un demon. N-are rang înalt, dar nu e nici trepăduș. Hai să ne conducă la momentul la care a fost în legătură cu el, ce s-a întâmplat, ca să înțeleagă partea E recent preluat. Prin cineva sau printr-o acțiune? Da, e recent preluat. Cum să spun, parcă a văzut o sferă, parcă i s-a arătat. Pe ce frecvență? Uite-te în ce stare era el când a apărut umbra asta. Deznădejde. Dar cum să spun, ce a văzut el în energetic? E o chestie, e ca o sferă cu gaură în mijloc. A văzut-o, i s-a arătat, dar cum să spun, sfera respectivă purta ca un fel de sigiliu și era activat în momentul ăla. Dacă el era, cum să spun, fresh cu toate emoțiile, adică dacă el era măcar într-o stare de neutralitate, nu-l afecta. În schimb, deznădejdea care a simțit-o în interiorul lui, sigiliul respectiv, e ca și când i-a alipit demonul ăsta de câmpuri. A reușit să se atașeze de câmpul, pe spate, ceafă, umeri, coccis, omoplați, adică umbra asta e, cum se spune, a plecat de unde au fost entitățile respective și mi-arată unde s-a alipit pe spatele lui, pe câmpuri, de acolo și durerea, de acolo și tensiunea, de acolo și câteodată văd că simte că l-arde pe spate. Și se hrănește asta cu deznădejde, zici? Da, cu deznădejde, da. Prioritar deznădejde. Bine. Vezi ce contract, ce mai are? Nu mai are contract, nu. Astea au fost toate. Le-a ars acum... Ritualuri de botez, de cununie, toate. Da. Le-a ars inclusiv înainte. din viața asta cu copilul? Da. Nu, acum pur și simplu spiritul meu văd că a somat demonul respectiv. Da. Și spune că s-a conștientizat și că se revocă. Se revocă permisiunea de a sta în câmpurile lui. Ok. Bine. Nu, cum să spun, nu-mi dă senzația că, dar n-am intervenit eu, mi-am lăsat spiritul nu-mi dă senzația că s-ar putea comunica, e de ăsta gen pus pe scandal, pus pe... Nu, e diferență între el și și unul de rang înalt. Vorbești de demonul respectiv, da. Bun, nu se opune, deci da. Nu că nu se opune, n-are cum să se opună, că vorbește spiritul meu, dar, cum să spun, mă uitam așa puțin de la distanță, cum să spun, nu știu dacă, sigur, ați simțit chestia asta, ești afară, nu se întâmplă nimic, adică eu cum sunt aici, nu se întâmplă nimic, dar parcă te trezești așa spunând, e ceva rău. E ceva rău. Îi dă senzația asta de
ceva ce se întâmplă neplăcut, ceva ce pericol de ceva de rău. Așa am și eu senzația când, asta e senzația mea când îl văd pe ăsta aici, la cum se îl blufează, zic bine? Da, așa deci îl influențează în sensul ăsta, da. Îi creează emoții de genul ăsta, cred că. De simți tu asta. Da, s-a șters. E interzis. Important e a conștientiza sufletul lui. Nu prea am, cum să spun, a conștientizat, a văzut, este și spiritul lui acolo, a văzut, dar e, cum să spune, e atât de saturat încât ceva de genul ok, bine. Nu prea mai reacționează. A văzut atât de multe încât nu-l mai sperie nimic. A văzut atât de multe încât nu-l mai surprinde nimic, Claud, cum spune. A văzut atât de multe încât nu crede că mai se schimbă nimic. Ei, uite, hai să mai facă un ultim efort, îl rugăm alături de spiritul lui, să-și cheme spiritul, să intre în comunicare cu spiritul lui, cu sinele lui superior, cu sufletul lui, să vadă lumina din interiorul lui și să vadă cât de puternic este și ce capacitate are de a se scutura de toate aceste bagaje energetico-informaționale și emoționale și cum se poate elibera și ridica deasupra ca să vadă noroiul de la distanță, așa cum am zis noi la început, să vadă toată această mocirlă în care oamenii înnoată, pentru că nu putem să ne plângem și să le plângem de milă la infinit și că este necesar ca la un moment dat să ne ridicăm, să ne scuturăm, să ne adunăm toate puterile și să ne luăm în mâini experiența pentru că putem. Ok, dar înainte să facă chestia asta, spiritul lui a venit și l-a curățat, i-a curățat tot pieptul de niște scamingiucile, așa, niște sfere informaționale din dimensiuni joase, așa lipite pe pieptul lui, pe gâtul lui, până la plexul solar. Cum să spun, inhibă total câmpul inimii, inhibă total centrul inimii. Are puțină influență și asupra chakrei gâtului, dar și asupra plexului solar, care e ce voința, e ce puterea lui. Tocmai de aceea percep că a început să vină și să îi le adună și trimite sfera asta în focul purificator. Foarte bine. Probabil și bubițele alea erau un fel de creație de respingere. Nu. Acum că a început, acum că a început scanarea, a început să-i adune atât spiritul lui cât și spiritul meu, îi adună toate larvele astea, dar nu sunt larve, ți-am spus, arată ca niște omiși și ca niște musculițe. Sunt inclusiv pe mâini. Insecte. Și pe mâini, pe frunte, pe față. Are câteva prin cap, are câteva pe umeri și pe spate. Așa, știi? Până aproape de fesei le percep. Și se apucă și le adună, dar unele dintre ele au și ouă. Și la fel văd că ea a făcut spiritul meu are ca un fel de lamă, dar nu folosește lamă magnetică. Și văd că spiritul lui adună larvele și musculițele astea și în urma lui spiritul meu se duce și îi dă ca cu magnetul. Ca și cu magnetul. Da. Ca și cu magnetul. Așa. Și toate ouăle respective se prind, dar cum să spun, când se prinde ca ăla cu neon albastru la țânțari, cum se prind Packard, se evaporă, știi? Bun. Să le scoate pe toate, să le atragă pe toate, să le dizolve, să le elimine absolut pe toate, de sus până jos, oriunde ar fi ascunse, dacă mai sunt, să le scoate și o să observe ce bine se simte după ce le elimină. Îi mai scoate din
îi scoate un implant, dar nu este pe corpurile lui, este pe câmpurile lui în față, deci pe câmpurile lui în față. Este un implant în formă de cruce, de sus, de la chakra coroană până la rădăcină și în formă de cruce și de la umeri, de la chakra umărului la chakra umărului celălalt. De la ea, nu? De la atâtea vieți în care s-a închinat. Sau da. De el, da. Este un implant pus, dar acceptat și împrospătat. Prin faptul că el s-a închinat, a recunoscut în permanență implantul respectiv. L-a hrănit, l-a întreținut, l-a menținut. Da, corect. Bun. Scos, eliminat, ars în focul purificator, acum pentru totdeauna și o să vadă îmi place că a început să-i... Imediat după ce a eliminat implantul respectiv, instant a început să-i curețe meridianul inimii. Și că iese de aici, i-a tras ca un fel de supapă. Și iese de acolo foarte multă negreală, toată negreala din corp, parcă se strânge așa în inimă, prin sânge, și acum cu supapa asta a început să o dea jos. Bine, să o scoată toată. Are de scos. Să o scoată absolut pe toată, să o tragă, să o dizolve, să o transforme, să o elibereze, să o transforme în energie curată sau energie de bucurie, de mulțumire, de tot ce își dorește el. Așa încât să simtă ușurarea. Și spiritul lui s-a dus și a scos de la ochiul drept o lentilă, exact ca o lentilă a unui ochelar de soare arată. Ok, gata, s-a curățat meridianul. Bun, vezi mai jos dacă mai are ceva de curățat. Amprenta lanțului respectiv și începe să-i scoată spiritul meu, îi șterge amprenta după piciorul stâng și spiritul lui a început să-i scoată emoțiile, multe dintre ele sunt la suprafață, doar că e, sunt alipite între ele și oricât s-a străduit mama lui să-i scoată una, e ca și când, îmi arată dintr-o fântână ca și cum ar fi foarte multe găleți prinse una de alta, știi? Așa, da. Adică, să tragă una corect, chiar dacă tu elimini prima găleată, tot rămâne a doua găleată, dar, fiind găleată în găleată, nu se elimină niciodată una. Se întoarce înapoi, iarăși ailaltă, probabil. Îi scoate toate emoțiile care erau stipulate în contracte și acum percep că începe să-i scoată insuficiența, rigiditatea, nedreptatea, abandonul, lipsa iubirii, lipsa stimei de sine, inferioritatea, comparația, lipsa de ajutor, frica de decizii, frica de durere, durerea, nepăsarea, stresul, tensiunea, iar durerea, grija excesivă, presiunea, compasiunea excesivă, sacrificiu, resentimentele, remușcarea și murdăria. Ok, și sunt reîmprospătat, laud că spune. Ai văzut că se poate? Hai să te uiți pe coloana lui Amalia, să vezi dacă mai are ceva, să ne asigurăm că s-a curățat tot și energia sexuală. Are lipsă de vitalitate. Energia sexuală, hai să zicem că e puțin stagnantă. Să nu fie conectat la calculatorul central, să nu fie... Nu este.
Uh, uh, a fost conectat la sursa falsă, dar nici aici nu este. Bun. Dar conexiune cu pământul, cum să spun, o văd nu atât de groasă pe cât mă aștept. Cum să spun, am conexiunea cu originalitatea prin ajutor. Ok, m-am prins. Este mama care îl susține radiestezic. Hai la linia de potențial de sferință, să vedem ce e acolo, să curățăm bine. Pe nedreptate are una. Curățăm, luminăm, ștergem tot de acolo, tot trecutul, toate nemulțumirile, toată nedreptatea, toată frecvența de acest gen se topește pentru totdeauna și se înregistrează acum noi proiecte benefice pentru el, de sănătate totală, de belșug, prosperitate, de realizarea dorințelor lui, subiectelor pe care le are în plan, să-și le realizeze în totalitate cum e mai bine pentru el, să-și proiecteze acolo situația perfectă, varianta perfectă, potențială pentru el, acum că și-a redobândit puterea, și-a recuperat energia și poate să o facă cu toată ființa lui, cu toată voința lui, cu toată puterea minții și a sufletului, da? Deconectarea de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor, inclusiv frecvențele lor. Da. Și acum să chemăm persoanele și să ne uităm, Amalia, la soție, la copil, la tată, să vedem ce ți iese. E mutat la transgenerațional, tata. Aha. Partenera e total cu spatele la ea. Fata e între ei. Fata îl întoarce. Știi? Fata îl întoarce pe el, îl ia de picioare și îl întoarce cu fața către mamă. Dar ambii sunt destul de nepăsători unul față de altul. Dar, cum să spun, când e vorba de fată, văd că amândoi se apleacă. Și se face că îi acordă atenția aia, cum să spun, deci amândoi îi oferă atenție, amândoi o iubesc, dar, cum să spun, se prostesc unul față de altul sau unul cu altul, unul pe altul. Pentru copil. Da. Dar copilul percepe de ce e agitat, de ce plânge. Bineînțeles, copilul percepe tensiunile dintre ei, tocmai de aceea, în energetic, copilul se duce și întoarce tatăl cu fața către mamă, pentru că, în mod normal, și mama are nevoie de ajutor, iar copilul știe chestia asta. De ce e constipată? E frică că își pierde părinții, e frică că pierde susținerea și când zic susținerea, triunghiul care se formează între ei trei. De ce a venit fata în situația asta? Susținere. Susținere. Nu pe amândoi, aș zice cam toată familia. Inclusiv bunicii? Cu bunica din partea ei, de ce nu se înțelege? De ce nu se poate? O simte rea. De fapt, nu o simte rea, e neagră. Așa spune copilul, e neagră. E neagră și mă sperie, o aud că spune. Și vorbește tăios, o aud iar că spune. Nu-mi place de ea. Nu face nimic ca să se albească ca cealaltă, adică ca Maria. Cum ar putea să... E suficient informațiile transmise de noi? Fetița, ce zice? Cum ar putea să contribuie la... Trebuie să-și dea seama fiecare compatibilitatea în parte. dintre toate ele, ca să aibă o viață mai... Simpla ei prezență este suficientă, pentru că ea mai preia din șocurile lor. Înțelegi? Și poate să le asimileze?
Se străduiește. Asta este una dintre misiunile ei. O aud că îmi spune. Dar nu poate să intervină mai mult decât este cazul. Fiecare trebuie să-și dea seama de demersul lucrurilor. O aud că spune. Fiecare trebuie să decidă când își spală rufele după el. Are paraziți copilul? Nu îi percep paraziți. Îi percep mai degrabă crampe și, cum să spun, din câmpul părinților. Percep energia acestor paraziți care îi provoacă acidulare, zic bine? Aciditate, da? În intestin. Nu îi percep paraziți. E mai degrabă energia respectivă energia respectivă în care mă aflu, spune copilul. Automat o impactează și pe ea. Ai zis scopul pentru care a venit, să-i susțină, dar vrea să știe și de unde vine fetița. Asta vrea să știe Maia, nu vrea să știe tatăl. Și ne spune? De ce această familie, zici, așa, în situația asta? Ce atârnă mai mult? Contractele lor, karma dintre ei sau lecții de viață? E o suplinire, îmi spune și mi-arată, e o suplinire. A mai fost, cum îi spune, a mai fost implantată aici, o aud că îmi spune. Am mai fost picat aici, am mai fost aici. Tocmai de aceea și legătura mea mi-arată la Maria, tocmai de aceea și legătura mea cu Maria atât de strânsă. Tocmai de aceea și intuiția ei în legătură cu mine și percepțiile mele în legătură cu ea. E foarte... îmi dă senzația că e o combinație de... Și acum îmi dă senzația că e o combinație de pleiadian, aș spune cum... mi-a dat din cap așa, ca și când, ok, aș adăuga și puțin lirană la cum o percep eu aici. Începe să zâmbească în colțul gurii și mai există o rasă din mari albi și a început să râdă în hohote, deci am ghicit. Vai, cum știu ei, dragii. Dar să spună și părților fizice, este atât de important pentru minte ca să găsească strategii, să fenteze suferințele astea, să le elimine, să le... Nu, trebuie să le alchimizeze, nu să le fenteze. Pardon, da. Să se strecoare printre ele, dacă nu poate să se alchimizeze măcar. Ca să poți să faci curățenie într-o bucătărie și mi-arată o bucătărie cu foarte multă grăsime acolo împietrită. Nu trebuie să o fentezi în sensul că să vii cu o față de masă și să o acoperi. Trebuie să intri în ea și trebuie să o moi, da? Și trebuie să-i suporți mirosul și trebuie să te apuci să o freci. Și trebuie să înțelegi că până să se disloce, trebuie să o rașchetezi, mi-arată, și trebuie să îi mai dai cu anumite spray-uri și, cum să spun, și de cele mai multe ori durează poate și o zi întreagă ca să te apuci să o rașchetești. De multe ori nu termini într-o zi întreagă, dar chiar dacă ești epuizată de cât ai curățat acolo și mi-arată că transpiră și se șterge cu așa și n-apucă să termine, să se culce cu mulțumirea că a apucat să facă măcar un mic râmpei din respectiva. Deci, ca să poți să treci printr-o problemă, ca să poți să rezolvi o problemă, trebuie să treci prin ea. Da, uite că bunica vrea repede. Toată lumea vrea repede. Rezolve, da, toată lumea vrea. Și bunica vrea repede datorită faptului că este acolo implicată. Instinctul matern întotdeauna își va spune cuvântul, spune fata. Cum și instinctul unui copil întotdeauna își va spune cuvântul în familie. Toți vrem repede. În special în fizic, toți vrem repede. Să-i transmitem și ei
ca să fii atentă, nici nu știu cum să-i spun, că sufletul ei e tot suflet și spiritul ei e tot spirit, nu contează vârsta ei. Să fie atentă la partenerii de joacă, la partenerii de afaceri, la lumea nevăzută, la entități, la contracte, asta vreau să-i transmit și când va fi în situația să o facă, să se elibereze, pentru că puterea se află în sufletul ei, în spiritul ei, în sinele ei superior și să țină strânsă legătura cu valorile din interiorul ei pentru a putea să curețe ceea ce ne-a spus până acum. Ea știe, dar noi vrem să subliniem asta, să fie atent. Îmi place maxim de fata asta, adică, cum să spun... E receptivă? Da, o simt, cum să spun, scuză-mi expresia, o simt pe nivelul meu. Pentru că în timp ce tu rulai și în timp ce tu vorbeai, ea a început să râdă. Știa deja. Bineînțeles că știe, la nivel de suflet se știe, din ce în ce mai mult a început să se știe și este normal ca la nivel de suflet să se știe lucrurile astea, doar că, cum să spun, mie mi-a plăcut cu câtă eleganță spunea de fiecare dată când tu spuneai de partener de joacă, de așa, și a spus, zice, pentru asta am venit aici, pentru experiențe de astea am venit aici. Dacă vroiam ca totul să fie roz, mă duceam a da numele la o planetă cu F, dar mă duceam acolo. Adică, cum să spun, pentru asta suntem aici. Ce nu pot... mi-arată ea din spate, da? Ea se referă la transgenerațional. Ce nu pot ei să rezolve, am venit să rezolv eu. Și așa am făcut fiecare dintre noi. Ce nu pot să rezolv, pot să las pe mâine, nu este nicio problemă. Am venit aici să mă bucur, iar ăștia cu contractele nu vor mai sta în energetic, vor coborî direct în fizic. Și mi-arată, cum să spun, mi-arată imediat cum cerul devine pământ și pământul devine cer, adică cum se inversează. Știi? Bine ar fi să se întâmple odată mai repede asta. Dar totuși este... Îți spune să ai grijă ce-ți dorești, pentru că nu este diferență prea mare. Ca cerul să se inverseze cu pământul, noi deja trebuie să avem o oarecare conștientizare, noi deja trebuie să ne asumăm tot ce facem. Noi trebuie să ne asumăm în momentul când avem o piatră mi-arată în fața piciorului și noi îi dăm cu șutul că va sparge un geam. Noi nu trebuie să dăm vina pe entitatea care a pus piatra în fața noastră. Noi trebuie să ne asumăm că noi am dat cu șutul în ea și am spart geamul. Da. Și spune că aici este o subtilitate care ar trebui să se gândească fiecare de 2-3 ori în față. Da. În față, am zis, când o aude. Dar... O să te întreb ceva, Amalia. Da? Legătura cu unchiul. Între ei ceva foarte, foarte strâns. E de bine? Cu fratele tatălui. Deci cu Rareș. E bine, da? Adică se simte relație bună, vrei să zici. Da, este o relație extra. Acum vreau să întreb de frate. Foarte mult. Foarte mult cu ea, cu el, cu un comportament, eu cu ea am crezut că îl cresc pe Rareș din nou. O să ai parte de multe surprize frumoase cu ea. Dar a avut ceva conexiuni în trecut? Au fost în karmic? S-au mai întâlnit, n-ai zice karmă, dar s-au întâlnit și tot în ciclu familiar s-au mai întâlnit, dar tot așa am fost pentru scurte perioade de timp în realitatea lor înainte. Și totuși ea este foarte nervoasă acum și agitată. Bineînțeles, trăiește într-un câmp toxic, este logic. Este modul ei din fizic de a cere ajutor. Păi da. Și ajutor nu pentru ea, ajutor pentru rezolvarea situației. Păi de asta ziceam să grăbim alchimizarea, pentru că, iată, și ea este în suferință și bunica și părinții. Și... De cele mai multe ori graba strică treaba, spune spiritul tău, Ioana, pentru că noi putem să gândim la nivel fizic,
aici, dar ca lucrurile energetic să se așeze cu adevărat, au nevoie de o structură bine definită, au nevoie de un timp stabilit și prestabilit. Degeaba ne grăbim noi că nu va ieși decât pentru foarte scurt timp. Informația a fost dată, paraziții au fost îndepărtați, contractele care el a fost pregătit să le ardă au fost îndepărtate, au fost arse, au fost destructurate. Acum trebuie să-i facem conexiunea ca el după aceea ușor, ușor să metabolizeze informația și să o pună în practică. E ca și când noi îi dăm o haină, un plover pe el, mi-arată spiritul tău, dar depinde de el dacă se duce în mină sau dacă rămâne la birou. Programul de sacrificiu sper că l-a scos și l-a eliminat. A scos toate programele care au fost pregătit. Așa, transmitem pe cordoane și fratelui informația. Fratele e cam agitat în perioada asta, în sensul că vine, pleacă, vine, pleacă, vine, pleacă. E foarte... E îngrijorat. Are o lecție frumoasă, fratele, aici. E îngrijorat pentru Adrian? Nu, este îngrijorat pentru el, este îngrijorat pentru tată, simte că dă greș. Simte că dă greș. Are de învățat lecția eliberării. Până când nu o să învețe lecția eliberării, nimeni nu va putea face nimic pentru el. Tatălor, zici, Maria, că... E la transgenerațional. Că nu mai trăiește? Ba da, trăiește, dar este trecut la transgenerațional. Bine, în fizic trăiește, dar spiritual este trecut deja la transgenerațional. Am înțeles. Să curețe cordoanele, toți cu toți, da, să transmitem informația, Maria, să-și îndrepte atenția către interiorul lor, suflet, spirit, și să-și activeze toate forțele, toată puterea, toată voința, toată iubirea, că au acolo o iubire enormă pe care dacă ar conștientiza-o și ar lăsa-o să se transmită prin corp, să iasă prin toți sporii lor, ar putea să facă minuni și se vor schimba atât de multe în jurul lor. Lumea văzută de ei va fi altfel. Să lasă această forță a iubirii necondiționate să-i cuprindă tot corpul lor și în afara lor, să-și facă simțită această iubire. Bunicul din partea mamei m-a iubit enorm, pot să știu ceva de el? Spirit. Așa. Da, este tot la transgenerațional și, cum să spun, îl văd așa destul de șugubeț acum că e singurul pe acolo care râde, e singurul care hai că se poate, hai că merge, hai tot așa, hai bravo, aplaudă, e cel mai... cel mai viu dintre toți. E cel mai viu dintre toți, da. În sensul că îmi spune că și dacă stau trist, ce mai rezolv? Iată, căpătat o înțelepciune, da? Da, ceva de genul. Și dacă stau supărat acum, ce să mai schimbă? Și mi-arată așa cu degetul și spune dacă cei din fizic ar învăța importanța detașării de atașament, după aceea mi-arată așa un pic, adică ceva de genul, foarte multe lucruri s-ar rezolva. Și cred că se referă la atașamentul față de materic, da? Pentru că în viața asta suntem forțați să ne atașăm de tot felul de obiecte, de lucruri, de situații și uităm de degajarea aia prin care spuneam să lăsăm iubirea să iasă la suprafață. Suntem programați prin acceptare, nu suntem forțați, spune el. Pentru că se presupune că el acum este curățat și acum el a conștientizat. Și totuși, peste o perioadă, va veni la sesiune din nou
da? Și din nou va mai da vina pe câte un contract și din nou va mai găsi vinovată cât o entitate și din nou se va exclude el ca persoană. Iar atâta timp cât tu nu recunoști că ești în centru, da? Tu doar zici că ești lumina pe care, gen victima, tu ești lumina, tu ești victima care toți vin să o robească, să se hrănească cu ea și așa. Dar totodată tu te vezi cel mai important din tot mapamondul. Nehotărârea asta provoacă foarte mult dezechilibru, pentru că atâta timp cât tu conștientizezi că ești tot, atât lumină cât și întuneric, cum să spun, și dacă o entitate ar veni către tine, n-ar putea să se atingă de tine. Deci, în toată varianta asta, spune că ar trebui invers, noi să ne condamnăm pe noi că le permitem să se apropie, noi să ne condamnăm pe noi că toate emoțiile le ținem și le susținem și când pleacă una, suntem atât de atașați de ea încât o aducem înapoi și tot așa, noi suntem vinovați pentru tot și iar începe să râdă. Da, uite că nu putem. De ce? Și chiar, ok, și dacă nu putem, zice, asta înseamnă că trebuie să găsim alții vinovați? La școală, dacă nu-ți place matematica, este de vină profesoara? Ce facem când avem tot felul de piedici și nu reușim să facem ce ne propunem? Deși... Te oprești în loc, pentru că fizicul spune că își propune foarte multe și de obicei fizicul își propune imposibilul. Natura noastră, prin esență, datorită densității, e să fim veșnic nemulțumiți. Da. Tocmai de aceea a sta în loc și a respira și a râde în loc să fii trist, zice că nu degeaba este spusă. O chestie atât de simplă este foarte complicată, dar aici ar trebui să stăm să ne batem capul, nici de cum să dăm vina pe entități. Suntem la modă să ne victimizăm dând vina pe alții, când de fapt noi suntem singurii vinovați pentru tot. Da, de fapt să considerăm că sunt experiențe, nu să ne învinovățim. Toate astea, de unde să înțelegem, nu? E bine să ne învinovățim? Păi nu este bine să ne învinovățim, tocmai. Să luăm atitudinea că să acționăm. Asta este concluzia. Dar nu este bine nici să învinovățim pe ceilalți, tocmai. Corect. Înseamnă că nu-i de vină profesoara că nu-mi place mie matematica, da? Și nu este de vină copilul că el la școală trebuie să învețe matematică. Ca să putem să înțelegem paradoxul. Corect, este sistemul. Dar în momentul în care tu ți-ai dus copilul la școală, tu ai fost de acord cu sistemul? N-am avut încotro, poate. Da. Bine, mulțumim. Bunicul din partea mamei, da? Da. N-a vorbit. Mulțumim pentru informații. Pentru mai multe sfaturi să facem programare, a zis și a plecat. Așa a fost și în realitate, Maria? Așa? Nostim a fost? Da. Ce tare! Uite ce înțelepciune. Asta înseamnă că nu era reîncarnat, nu? Era liber, Amalia. Este treaba lui ce face și unde se duce, laud că spune, doar că a fost somat și a venit, că așa este normal. Și plus de asta s-au transmis foarte multe informații pe cordoanele respective. Și nu doar informații, e astralul din care el face parte în momentul ăsta, la fel trece printr-o recalibrare. Și bunicii din partea tatălui, amândoi sunt morți și ei. Bunicul? Nu-i percep așa, ăsta la n-are egal. Da. Sunt mai liniștiți, sunt mai triști. Okay. Sunt mai îndurerați, sunt mai... Sunt oarecum normal, dacă interpretez bine. Nu ies în evidență cu nimic, ba poți să treci pe lângă ei destul de ok, știi? Bun, transmite informațiile tuturor, Amalia, s-a transmis, s-a luminat și s-a transmis destul de bine. Cu tot ce e necesar să taie.
între ei, cu transgeneraționalul, cu tatăl, iată, dacă s-a curățat cordonul, să taie cu tatăl, ca să nu mai sufere nimeni pentru nimeni. Da. Ok. Și acum să zici că spiritul lui e acolo, hai să-i facem conexiunea cu pământul, zici că o are deja, dar să eu mai accentuăm. Și din centrul tălpilor, două fascicule de lumină coboară și se unește cu energia pură a pământului și simte această încredere, această putere, această iubire a pământului. Da, mulțumește pentru tot ceea ce i-a oferit pământul, pentru susținerea lui și se întoarce înapoi, plin de lumină, de această frecvență, de această putere și încredere în el, curat fiind, recuperat. Și acum își face conexiunea și cu energia pură a sursei și conștiinței universale. Prin spiritul lui își caută matricea originală, cu toate valorile, cu toate calitățile lui, pe frecvența pe care a venit și se întoarce acum cu această completare de energie și își activează toate memoriile și puterea inimii. Acceptă și integrează energia masculină cu energia feminină. Și dacă mai e ceva de echilibrat, Centri energetici și emisferele. emisferele astea, mă gândeam foarte bine să le curețe orice amprentă a programelor vechi, din emisfere, din câmpurile lui, să se șteargă acum pentru totdeauna. Este în energie pură, acum curată, își reorganizează viața, își reprogramează toate proiectele necesare, corecte, benefice pentru el. De acum încep. S-au șters tot. Toate cele ce nu îi erau compatibile. Și dacă s-a terminat, continuăm să curățăm mașina și casa. Mașina au două. Una nouă, care e pe numele lui Adrian, dar conduce ea, și mașina ei o conduce Adrian, pentru că e mai veche și el e mai aproape de casă, de muncă și ea merge mai departe. Asta am să specific. Una o curăță jumate și una o curăță în totalitate. Și în casă îi închide un portal și îi mai închide îi închide și îi sigilează un portal deschis și îi mai sigilează încă două amprente. Da, le-am închis eu. Foarte bine. Da, să curețe tot spațiul, toate obiectele. Să mulțumească spiritului casei. Da, și robinetul abundenței, acum percep că se ia, cum să spun, ai văzut suporturile alea din carton pe care pui ceașca? Așa era pe la jumătatea robinetului lui, exact așa era o chestie din asta pusă. Adică picura, curgea. Pe lângă, da, exact. Oricum, orică schimbă serviciu, orică o să aibă o alegere în curând de a colabora, de a ori îl păstrează și pe ăsta și mai vine o colaborare, ori îl percep așa puțin împărțit. Degeaba îi face recomandare, pentru că momentan spiritul spune că nu se va ține de ea. Important e că s-a făcut, cum să spun, nu neapărat că s-au alipit corpurile, important e că s-a făcut integrarea.
Integrarea după curățare, normal, curățarea e foarte importantă. Conștientizarea. În mod normal ar trebui puțin timp de relax pentru el. Iar prin un concediu la mare, la soare, dar, cum să spun, un concediu nu în aglomerație, un concediu al lui. Departe de gândurile oamenilor, probabil, ca să poată aduna și concentra pe el. Da, spunea că își dorește o zi întreagă. Își dorește o zi întreagă să fie numai el cu gândurile lui. Iată. Își dorește Câtă asta, nevoie da, are, da. Da. Da, păi să se țină de nevoile lui, că altfel cât la sută s-a recuperat și conștientizare? Nu, e 100% conștientizarea mult, că să știi, la 81, 86 și îmi coboară undeva la 79, adică într-acolo să ține. La capacitate de energetică, el stă foarte bine. E mai greu la transpunerea de fapte în fizic. Să vedem acum după curățare, poate că reușește mai bine să se țină și de fapte. În mod normal ar trebui să facă acțiune. În mod normal ar trebui să fie un exemplu și să dea un exemplu prin liniștea lui, prin mulțumirea lui interioară. Pentru că influențează și pe cei din jur în mulțumirea lui, da. Bineînțeles. Și liniștea lui, da? Da. Metabolizare? 4 zile, dar îmi scade la 3. 3-4 zile, hai să zicem. Mari, mai ai ceva de întrebat? Nu. S-au atins punctele, s-a zi. Da. De fetiță e foarte, foarte deșteaptă. E foarte deșteaptă. Păi iată că a găsit-o pe un nivel mult diferit de al celorlalți din familie, da? Da. Deci îmi aduc aminte că n-avea un an și ea număra cu mine scările până la 10. Da, exact cum a descris-o Amalia. Da. Asta am trăit cu ea, deci știu. Bun. Păi cam atât. Amalia, mai ai ceva de completat? Nu. Vrei să se publice, Mari? Putem să nu o publicăm dacă vrei, nu e nicio problemă. Da, dar eu vreau să o am, iubita. Păi ți-o trimit. Da, vorbim după aceea. Bun. Bine. Hai, închidem aici.